De ce n-ai fost la Beach Please? Eu nu prea ascult trap românesc. Și atunci n-avem ce să fac la Beach Please. Adică cel mult m-aș fi dus pentru 6ix9ine, da. Mi-ar fi plăcut să văd acolo, să ascult muzică și așa. Dar, din nou, și la 6ix9ine îmi plac câteva melodii, nu toate. Dar a făcut show ca lumea omul. Dar nu, nu prea mă dau un vânt așa. Mi-a plăcut mai mult, de exemplu, când am fost la Martin Garrix. Am fost la Martin Garrix, de-astea așa, house, club, club. Pe străinătate, nu știu, îmi plac mai mult melodiile în engleză. Scuze-mă, Manele, dar nu zici? Păi știu că unii dintre voi ați vrea să fie asta adevărul, dar chiar nu e, din păcate. Din păcate. Nu prea sunt cu Manele. Salutare, Rada, papucăl. Ai Rada. Jucat vreodată basket? Bă, am încercat să joc basket, dar nu prea. Acum să mă gândesc, prea am jucat așa sporturi în viața reală. Adică ce mă jucam, poate când eram mic, așa cu mingea, poate un pic de tot fotbal, dar nu prea. Îmi plac astea, uite, că exact asta ascultăm pe fundal. House Mix, de exemplu, uite. Înțeleg ce îmi place. Dă, este așa chill. Ia uzi. Chill așa. Faci thumbnail-uri pe melodia asta. Chill. Da? Da, avem una mai mișto, parcă este. Nu mai știu unde. După aia, ascult niște de-asta așa. Ia uzi. Habibi! Habibi! Mă plac astea cu Habibi? O dai cu Habibi după aia? Trecem pe un geometrie deci repede de tot. Geometrie deci repede. Hai că repede, că s-a pus pauză. Ia uzi. După aia geometrie deci repede de tot. O dai cu geometrie deci? Ia uzi. Ascultă aici. Wow. Ok. După aia trecem pe niște no copyright sounds. Eu ascult și în timpul liber fără copyright, gen. Mă, e clasică, nu putem de ce zic. Ia uzi. O fi a no copyright, dar ăștia cu nou copyright sounds, vedeți dacă sunteți youtuber care vă uitați pe live? 6x9ine, beac, s-a aruncat trei ori zâmbet. Am văzut că m-am uitat pe live. Vedeți că ăștia cu nou copyright sounds nu prea sunt nou copyright așa cum credeți voi. Că melodia asta, da? Ea e nou copyright. Dar în momentul în care autorul se decide că nu mai e non copyright, toate videourile tale o să fie cu strike, cu claimuri audio. Că am pățit pe canalul de Roblox așa, adică nou copyright sounds, nou copyright până se decide autorul că e copyright. Dacă are zice, zic, auzi. Nou copyright sounds, după aia, repede după aia. Roblox song, Roblox song. Ascultă. Bă, ce-mi place melodia asta, nu știu de ce, dar îmi place. Nu știu de ce, dar îmi place. După aia fii atent, fii atent, fii atent. După aia treci pe niște rock. Aici sunt niște Black Veil Brides. Bă, nu știu de ce, dar îmi plac anumite melodii rock. Adică asta îmi place mult mai mult decât o manea. Dar și anumite manele sunt mișto. După aia melodia asta care nu știu ce e, dar o știu de la Excluzi. Și care sună bine. Yeah, acum ați înțeles și ascult? Sau nu v-ați prins? N-am nicio manea în playlist-ul ăsta. Sau? Nu, n-am nicio manea și am un playlist de 610 melodii. 600. De ce nu faci content în engleză? Pentru că dacă fac content în engleză, nu mai fac în română. Deci ce vrei să fac content în română sau în engleză? Deci acum ați înțeles ce ascult? Sau n-ați înțeles ce ascult? V-ați sperins sau nu? După aia eu sunt genul de om care ascultă melodii din Find the Marker din Roblox. Ia uzi. Find the Marker din Roblox. Nici nu știți unii dintre voi ce e aia. Gen, n-ai cum dacă eu ascult melodii din Find the Marker. Dacă a fost ziua mea ieri, TPP-si te respect 3.
La mulți ani, Yasaki. Am observat că ar trebui să adaugi ultima aripa la 48 de luni. Era parcă ce zici, îți trimit ceva? Mie dor să fac ceva pe T-membri. Da, poți să-mi trimiți, poți să-mi trimiți pentru 48 de luni, deși nu știu dacă se apropie cineva acolo, dar da. Mă rog, ați înțeles și ascultăm în mare parte. V-ați prins sau nu?